Hi, this is Mihnea. Welcome to Romanian Hub, the ultimate Romanian language learning portal. In this video lesson, we will look at another aspect of Romanian grammar. Hai să începem. The Romanian pronoun, pronumele, the subject pronoun, pronumele personal. In the grammatical sense, it is associated primarily with a particular person. Personal nouns may take on various forms depending on number, singular, singular, and plural, plural. Let's have a look at this chart. On the left, we have the person and number, persoană și număr, and on the right, we have the English and the Romanian translations. Let's start. Persoana întâi singular, I, eu, eu. Persoana a doua singular, you, tu, tu. Persoana a treia masculin, he, el, el. Persoana a treia feminin, she, ea, ea. Persoana întâi plural, we, noi, noi. Persoana a doua plural, you, voi, voi. Persoana a treia plural, they, ei, ei. Now, let's make some examples. Eu trebuie să lucrez azi. Eu trebuie să lucrez azi. Tu poți citi această carte în 3 zile. Tu poți citi această carte în 3 zile. Noi mergem în vacanță luna viitoare. Noi mergem în vacanță luna viitoare. Voi citiți știrile în fiecare dimineață. Voi citiți știrile în fiecare dimineață. And that's the end of another Romanian grammar lesson. Now it's your turn. Make a sentence with one of the target words and post it in the comments section below. And don't forget to subscribe. In that way, you won't miss the next episode. Also, if you can spare $1, consider supporting our project on Patreon. Ciao! This is Mihnea, signing off from Beijing.